Aceasta este una dintre cele mai simple metode de a pregăti seitan, folosind pudră de gluten. Sărim peste procesul laborios de spălare a făinii clasice și obținem un rezultat garantat. Hai să-l facem împreună. Pentru baza lichidă, în paharul unui blender, punem fasole albă fiartă și scursă. Pentru umami folosim câteva ingrediente: piloni esențiale în bucătăria vegană, pasta miso și sos de soia. Acestea acționează ca un potențiator natural de aromă, deci nu mai avem nevoie de sare extra. Adăugăm apă sau supă de legume și drojdie inactivă. Condimentăm cu boia afumată, pudră de usturoi, pudră de ceapă și pudră de ardei iute. Mixăm toate ingredientele până obținem o cremă foarte fină. Cu cât baza e mai omogenă, cu atât textura seitanului va fi mai uniformă. Ca de obicei, rețeta completă cu lista de ingrediente și modul de preparare o găsiți în descrierea acestui video. Punem pudra de gluten într-un bol și turnăm crema de fasole deasupra. Amestecăm inițial cu o furculiță. Apoi frământăm manual până aluatul devine elastic. Prin frământare activăm proteinele din gluten, creând acele fibre elastice care imită textura cărnii. Datorită ingredientelor alese, acest seitan are un gust bogat și echilibrat. Este un înlocuitor ideal în rețetele tradiționale sau moderne, de la compoziție pentru sarmale sau salată bœuf dacă îl tăiem mărunt, până la fâșii pentru fajitas sau stir fry. Lăsăm aluatul să se odihnească 5 minute pentru a relaxa rețeaua de gluten. Îl tăiem în fâșii lungi, le întindem ușor și apoi le împletim strâns. Împletindu-le, forțăm fibrele să se gătească stratificat, oferind acea desprindere fâșie cu fâșie specifică fripturii. Învelim seitanul în foaie de copt pentru a-și menține umiditatea, apoi într-un tifon sau folie de aluminiu pentru a-și păstra forma. Acest pas este obligatoriu, pentru că glutenul are tendința să se expandeze foarte mult la căldură. Dacă nu îl împachetăm, seitanul se va umfla ca un burete, devenind poros și moale la interior. Prin această împachetare forțată, obligăm aluatul să rămână dens, obținând la final o structură fermă și compactă, exact ca a cărnii, nu una aerată. Într-o oală așezăm o sită pentru fiert la aburi, adăugăm apă și punem seitanul. Gătim la abur timp de 45-50 de minute. Lăsăm seitanul să se răcească complet, ideal la frigider câteva ore sau peste noapte până la stabilizarea texturii. Se păstrează la frigider într-un recipient etanș timp de 4-5 zile sau la congelator pentru până la 3 luni. Se decongelează perfect și își păstrează textura, fiind ideal pentru zilele când suntem pe fugă. Seitanul este genul de preparat care poate surprinde complet prin cât de apropiat ajunge de textura cărnii. Rezultatul final este fraged, fibros și ușor suculent la interior. Salvați rețeta și distribuiți acest video, iar pentru mai multe idei, urmăriți Rețete Vegane cu Lina.